Deoarece am intrat un pic în disperare, că n-am știut că iarna nu e ca vara și la panourile solare, mi-am mutat panourile în exteriorul geamurilor. Sper, când o să fie soare, să primez mai mult curent, adică mai mulți amperi. Au fost 2 săptămâni de ceață. Acum, de exemplu, e ora 14:30 și uitați-vă că soare nimic. Și am reușit să descarc bateria până la 11,8 volți și m-am speriat, nu știu cât avea, 40% sau așa ceva. Și acum m-am tot gândit cum să fac, că deocamdată vânt nu este. Așa că soluția a fost să le mut în exterior. Le-am mutat, ora 14:30, mere să vedem câți amperi încarcă la soare deloc. Ținând cont că panourile astea ar trebui să dea în jur de 2,35 de amperi fiecare, în cazul în care bate soarele în unghiul potrivit și soare la maxim la ora 12, 13, 14. Mergem să le vedem și pe alelalte. Astea la alte 3 le-am pus pe orizontală, tot așa le-am fixat ca și celelalte, cu 2 țevi pătrate îndoite. Astea văd că ar trebui să-mi dea 1,8 amperi fiecare, soare deloc în momentul ăsta. Și să vedem ce mi-arată regulatorul. Regulatorul zice 12,4 volți. În momentul ăsta se încarcă cu 0 amperi și n-am numai un consumator băgat care consumă mai puțin de 1 amper. Asta e soluția deocamdată de iarnă, nu-i ca vara, valabilă și la panourile solare. Dacă nu e soare, nu se încarcă bateria cu nimic. Vedeți, 12,4 volți. Și 56% în condițiile în care și ieri au fost tot așa, fără soare. De fapt, e fără soare de cam de 2 săptămâni și am scos routerul din priză, de la baterie, de la sistemul care vi l-am arătat altă dată și l-am cuplat pe priză pe 220. Routerul îmi consuma permanent cam 1,5 amperi, deci îngolea bateria numai el în 3 zile.
Și am rămas cu ceilalți consumatori pe care îi folosesc, îi pornesc numai exact când îi folosesc. Mulțumesc!